de vedere chimic, ceara reprezintă esteri ai unor acizi grași cu alcool. Aceasta se încadrează în categoria lipide simple, iar valoarea energetică este de aproximativ 9 kilocalorii pe gram. Ea nu este consumată de albine, ci doar folosită ca material de construcție a fagurelui. Mai conține săruri minerale, vitamine, pigmenți, propolis și alte substanțe, unele neidentificate, care conferă proprietăți terapeutice în cosmetică și în medicina recuperatorie. Ceara reprezintă un produs de secreție al albinelor, la fel ca și lăptișorul de matcă și veninul de albine. Este de fapt rezultatul metabolismului foarte intens al albinelor, lucrătoare în general de vârstă tânără, în anumite condiții de dezvoltare, în special în perioada de dezvoltare maximă, când resursele nectarifere și polenifere sunt din abundență în natură. Unul dintre avantajele consumului de miere în fagure este și acela că albinele poleiesc celulele cu un balsam de propolis pentru a le aseptiza înainte de a depune proviziile de hrană sau pentru a crește puietul, conferindu-i calități terapeutice fagurelui cu miere consumat ca atare. Ceara de albine, ca produs de secreție, este produs de către albine pe baza unui consum mare energetic, un consum mare de miere. Pentru a produce 1 kg de ceară, albinele consumă circa 3,5 kg miere, dar și o însemnată cantitate de polen, pentru că trebuie să-și dezvolte glandele secretorii de ceară pentru această activitate de secreție a cerii. Ceea ce este foarte interesant este că albinele în timpul acestui proces de secreție a cerii formează niște perdele în care mențin temperatura constantă de 34-36 de grade Celsius. Odată secretată ceara, aceasta se solidifică, formând niște cărămizi. Cu ajutorul membrelor posterioare, albinele preiau solzișorii de ceară și construiesc aceste structuri arhitecturale fantastice, și anume fagurii. După mestecare, ceara se elimină, nu se înghite, deși nu ar dăuna organismului. Ceara are proprietăți terapeutice.